Deja cred că mă cunoașteți destul de bine și știți că sunt mare amatoare de dulciuri, dar mai ales de gogoși. Am publicate pe acest canal numai puțin de 8 rețete de gogoși, iar preferatele voastre sunt gogoșile grase și pufoase ca la gogoșerie și langoșii. Astăzi însă vă propun o gogoașă dintr-un aluat diferit, care este asemănător cu cel de cozonac. Rezultatul este deosebit de moale și de fraged, ca un norișor. Pentru acest norișor avem nevoie de 500 de grame de făină 3 nule plus ceva extra pentru masă, 50 de grame de zahăr vanilat, 7 grame de sare, opțional, coajă de portocală netratată, 2 ouă, preferabil la temperatura camerei, 240 de ml de lapte gras călduț, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 7 grame de drojdie uscată, 60 de grame de unt gras topit și ulei pentru prăjit. Într-un castron mai măricel adăugăm laptele călduț, zahărul vanilat, cele 2 ouă la temperatura camerei, drojdia și coaja de portocală sau lămâie dacă vreți să folosiți. Amestecăm puțin. Adăugăm făina toată odată. Amestecăm din nou până ce aluatul prinde formă, apoi punem sarea și o încorporăm și pe ea. Obținem o cocă moale și lipicioasă ca la cozonac. Ungem masa cu puțin unt topit, dar folosim doar partea galbenă, grasă, nu și partea lăptoasă care se lasă la fund. Scoatem aluatul pe masă, îl stropim pe deasupra cu unt și îl frământăm cu ajutorul grăsimii. Când începe să se lipească coca de mâini, mai adăugăm unt și tot așa. Când ajungem la partea lăptoasă din unt, ne oprim. În acest moment, aluatul trebuie să fie molcuț, dar să nu se lipească de mâini decât foarte puțin, așa, o tentativă. Dacă se lipește tare, atunci mai adăugați puțină făină până ajungeți la consistența pe care o vedeți aici. Ungeți castronul cu picul de grăsime din unt care a mai rămas. Plasați aluatul înăuntru. Acoperiți-l cu o folie de plastic și lăsați-l la crescut într-un loc cald până își triplează volumul. La mine a durat cam o oră. Înfăinăm planșa de lucru și întindem aluatul. Folosiți câtă făină aveți nevoie. Foaia trebuie să fie cam de 7-8 mm, adică grosuță, dar fără exagerare. Cea mai recomandată formă pentru acest aluat moale este de gogoașă americană, adică rotundă cu gaură la mijloc. Eu am această formă specială, se poate găsi prin magazinele de ustensile sau online din China. Bineînțeles, dacă nu o aveți, puteți folosi un pahar și ceva mai mic pentru decuparea interiorului, ca spre exemplu un dui sau ustensila aceea pentru scoscotorul merelor. Ca idee, o gogoașă din aceasta ar trebui să iasă de maxim 60 de grame. Așezăm gogoșile pe tăvi căptușite cu hârtie de copt sau tăvi înfăinate. Le lăsăm la crescut, absolut descoperite. Suprafața lor trebuie să se usuce ca să nu absoarbă mult ulei. Această dospire-o-uscare durează aproximativ 30 de minute. Dacă ați folosit o tavă înfăinată,
La mijlocul timpului de dospire puteți să le întoarceți ca să se usuce bine și partea cealaltă a gogoșii. După ce au crescut, puneți uleiul la încins. Acesta trebuie să fie din abundență, astfel încât gogoașa să nu atingă fundul tigăii. Pentru cei care aveți un mijloc de control al temperaturii, trebuie să-l aduceți la 175 de grade Celsius, adică o temperatură medie. Tăiați hârtia de copt în jurul gogoșilor, astfel încât să le împărțiți în porții. Puneți gogoșile în ulei, fără să aglomerați foarte tare tigaia. Uleiul trebuie să sfârâie ușor, nu agitat, atunci temperatura este prea mare. Apoi, îndepărtați hârtia de copt. Dacă ați dospit pe o tavă înfăinată, vă ajutați de o spatulă ca să transferați gogoșile. Aceste gogoși nu trebuie gătite timp îndelungat. Ele trebuie să petreacă la prăjit în total 3 minute, timp în care le veți întoarce o dată. Din cauza că au o gaură la mijloc, căldura le pătrunde bine pe toate părțile și nu vor rămâne crude. Dacă le țineți prea mult la o temperatură prea mică, aluatul acesta molcuț absoarbe mult ulei. Le scoatem pe șervețele de hârtie. Apropo, mai există pe canal o rețetă de gogoși americane dintr-un aluat dintre acela mai lichid, cele gen fițoșica, care se găsesc la mare, în târguri și parcuri de distracții. Aruncați un ochi și acolo dacă sunteți curioși, pentru că varianta de casă este mult mai bună. Bun, dar să vedem cum au ieșit acestea. Acest tip de aluat, asemănător cu cel de cozonac, produce un miez mai moale și mai fraged care se topește în gură. Cam asta a fost pentru astăzi, dragii mei, sper să vă fie de folos rețeta. Nu uitați, dacă aveți nelămuriri, puteți să-mi adresați întrebări la comentarii. V-am pupat! Numai bine!